Salutare tuturor, eu sunt Beatrice și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm un joc de pe Roblox numit Bike for Brain, da. Adică, da, milenie să scuzească variator. Nu, ce este caz. Aici. Haideți, așa este Bike for Brain. Hai, scrieți acolo repede, dați pauze pe video că asta nu arăta. Ok. Ok, aici preparat meu, deja am urmărit chestii în bază. Și foarte fain, foarte fain. Dacă vrei să facem trade, adică după ce chestii donați, vedem, au vrut chestii foarte bune. Dacă poate vă mai dau și la voi alții, dar vă dau doar câte o chestie, dacă sunteți săraci, vă dau doar câte o chestie, dar vă dau, nu pot să vă dau mai mult. Ok, așa e baza mea, nu mă duc mai sus pentru că e cam frustrant. Așa avem sus. Așa avem acum mai miul și aici avem un miul de vedem și avem mai strawberry elefant. Deci, da. Să nu uitați asta, apăsați butonul de like, subscribe și un comentariu. Iar noi hai să trecem la clip. Asta e un flelac bloc. Dacă nu o să le schimbe. Ce să du-te, stai, lăsăm la clip. Să nu vedeți, după cum vedeți acolo, jos în stânga. Vedeți că am foarte mult. Da, acolo unde am bani, am și vitez, dacă vedeți acolo. Eu acolo un picior. Este 128. Nu vedeți, cred, am luat un diamant, am luat un diamant. Oh my god. Să ia fata, să nu uitați că nu vreau. Să le ia pe ăsta. Bine, eu nu mai pot stresa asta divine. Eu iau doar în bază de alea, celestiale și ancient. Atât am pierdut. Am câteva ancienturi care am făcut rost ieri de ele. De acesta, Alessio, Gold. Și 2 Sigma boiuri. Doamne, cu sume. Și încă un Alessio simplu. Încă o celestială. Aoleu. Stați. Așa. Bă, da, asta în sus. Illuminaticel. Nu știu, cred că așa se spune, da. În fine. Illuminaticel. Sau Illuminaticel. Ok, hai la miul cel. Să luăm necoroon și să dăm cu de-astea. Știți? Strawberry elephants. Prima. Nu, da strawberry elephant. Domnul. Open base. Păcat că n-are nicio mutație. Da, e ok și așa. Pentru că nu vreau să dau așa cu strawberry elephant. Bine, dacă îi dau cu strawberry elephant la trade. Acum, vedeți ce trade-uri o să avem. Da. Ok, ignorați ce ați auzit pe fundal. Acum am uitat să vă zic numele meu de pe Roblox. Beatrice cu B mic și da, cu S. Da. Pepe. Hai, du-te și ala. Doamne ferește. Un ancient? Lasă că-s prima eu la ăla. Du-te. Da, deci Beatrice, cum am spus, B mic și cu S, pentru că scrie cu C, da? Așa am eu cu S. Nu vezi că nu cred. Ok. Și 07043. Beatrice cu B mic și cu S.
Deci vedeți că ziceți Beatrice. Auziți un S în numele meu și așa trebuie scris acum. Și 07043, asta e numele meu. Cu strawberry elefant, frate. Da, se duc strawberry elefanturile din inventariul meu, din păcate. Să dau pe ăsta nu se poate da. Uite, o să dăm ăsta. Mai avem. Asta. Bicicletera. Punem. Stai că pe Mateo nu putem să-l punem. Stai bicicleterina. Mai lăsa. Uite să le apăs. E banana, luăm și pe ăla dacă mai putem să prindem, știți? Și la minucele acolo, doar să luăm. Bine că te schimb baza și nu prea de acord. Dacă e o divine acolo de schimb baza, nu prea de acord. Bine, pa iau. Ok. Să arunc astea. Serios? Ioi, e aici. Diamant. Dar dacă zic că mai las. Știți, Rapicovalo Virtuoso, că așa este aici în index. Uitați. Aici, galben este o celestială sau un ancient ăla, știți? Ia să se spune mare cu noi. Da, sper că nu trebuie să mai spawnezi chestii bune. Hai să schimbăm jocul. Am mai găsit un joc. Jocul se numește Escape the Zoo. Mă, ce? Asta doarme. Da, noapte bună. Să jucăm cu asta. Hai, că joc, da. Doamne, ce se vede. Maimuțele. Aleu, stai că... Și trebuie să stai. Jucăm pe easy. Nu se poate mai multe? Bă, uitați o girafă, salut, mă, vrei să mă mănânci? Te-am făcut și o selfie slay. Ok, intrăm. Da. Escape the Zoo se numește. Ați văzut acolo pentru o secundă pauza jocului. Dacă nu vă dați înapoi pe filmare. Uite asta, da. Și o vedeți. Ca să știți, pot să postez când vreau și când mă plictisesc. Eu sunt maimuță. Da. Skip. Vreau să o văd și acum. Ioi, m-a furat, mă, tu ești nebun? Șniți la avion. Și m-am lovit. Asta e prietena mea. Ioi, cine a lovit? Ioi, dar așa e frumos, mă. Să ne arunci? Ioi, sunt niște mai mulți nebuni aici. No, aia... Luăm, mâncăm. Să scăpăm din zoo. Da, hai că nu e. Hai că nu e chiar așa de horror. Bă, stai să spunem astea, măi.
patinivedi ăștia. Bă, și face... Am și o întrebare. Mai obosit leopard? Ioi. Vreau să iau. Hai, thank you very much pentru înghețat. Mai dai ceva? Nu-mi dai. De ce nu poate să intre acolo? Pușcă, dar domnul... Robux. Numai Robux vreți. Da, păi ne omorâți cu Robuxii voștri. Of. Bună, fetiță! Uleu! Stil! Mai Robux! Oh! Sus, amongulus, da, mica frică că poate vine ăla și o încurcăm acum, na. Mă, ce? Ce e acolo așa? Lasă așa să sopăm. Ar fi ceva apă. Era ketchup. Piatră. Puteți să mă pietre? Mă, ce? Am luat, fain. Ce mă... Poate că fata asta știe jucat, dar eu nu știu. Mă, tu ești nebună? Tu seara? Ce-ai ești nervoasă? Elephant, strawberry elephant. Mă, ce la ăsta vând? No, ia. Ioi, și-mi dă banane. Ioi. Uite, mă. Na, să fii sănătos. Dar pe astea nu le... Sau? Ia, mă. Dar de ce nu iei astea? N-ai și faci cu ele. Uleu. Mănânc și-o înghețat. Vrei pietre? Na. Trebuie să dau la sel, măi. Ia și ăsta. Cred că o să fie de folos. Mă, ce? Ce? E o gaură. Păi și cum stă asta? Aia, da. Rămâna. Putem. Bine. Pencil. Wow, cât de... Era zic înghețată, frate. Ce vreți? Plecați de aici, că vă mâncăm. Bă, dar hai că-mi place jocul. Mi s-a schimbat asta din mână. Și la fată. Avem linguri. Am găsit ceva acolo. Nu-i mare lucru. Nu mai trebuie să mai găsi ceva. Ce? Mă duc să mănânc. Ce? Mâncare? Mersi! Vă da prosti. Da prosti. Mai ai să dai? Că am mâncat-o. Dar nu mi-a dat mult. Ce ai din chizi? Ce-l? Uși mă plecați aici. Sper că e ok. Cum adică, mă, voi aruncați în mine? Vă dau cu asta în cap, fraților. Ia ieșiți, mă, de aici. Ieși.
Ieșiți. Nu mă pot să dau... Da proste, mă. Da proste, mă, uite pe... Nu! Vroiam mânca... Uite-l pe tata. Tatăl ce strict. Bro. Ce aveți aruncați noi? Ha? Mâncare. Nu, vroiam. Vreau mâncare. Eu. Bun, da, mă, bat. Nu mai am alea. Asta e, da mai aici. Ioi, bă, tu ești nebună. Bă, tu ești nebună. A! Dar lasă-mă să stau aici, că-mi place. Poți să închizi așa, mersi, stau aici. Până mai găsesc și eu ceva acum. Ceva epic, am văzut ceva epic. Deschidea ușa creștine, trebuie să ies, da, și... Hai, ne pune și ele acolo și... Mai să-mi dai mâncare. Hai, time. Ioi, ce nu bine, amu. Serios? Da prost. Poți să ies? Nu pot. Ioi, dar e mult explora pe aici. Închid. Goril. Bomba clat. Vezi, mă, să vând astea. Să rămână, să rămână, să rămână. Chiar îs nebună, chiar îs nebună, chiar îs nebună, chiar îs nebună. Închide ușa! Doamne ferește! Da, la mine nu mai dădeam. Ok. Tot. Atât nu mai, ok. Fata, stai că-ți dau cu bomba clat. Dă-te de acolo, de acolo. Bă, uite. Oh, wow. Bă, a furat tot. Eu m-am dat și cu cana. Mi-am dat cu grenadă. Mai trebuie mâncare. Uite la mâncare. Bă, e bună. Nu, m-a dat. Ha. A descoperit eu țăran America. Ok, dăm și dăm. Uite un băț, ia-l, n-auzi, așa, bun. Te rog, dăm. Bă, de ce dai, mă, cu aia minim, mă, tu ești nebun? Ioi, că dau eu cu pietre. Vreau. Mersi. Bă, am căzut jos. Brr. Dă-mi cartofi. Mersi. Ce toată lumea e buguită? Nu e buguită, asta e buguită, nu mai e buguită. Pa. Dar ce nu veniți? Așa, bun. Cumpărăm. Și noi dăm bani. Cumpărăm, sigur. Și acum hai să ne luăm și de la aici, de la asta cineva. Deci, dacă e. Uite, avem morcovel, că am vrut ăla, știți? Ce e asta?
Pizza. Ok. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe, clopoțul pe notificări, iar noi ne vedem data viitoare. Pa! Poate ne o să ne mai jucăm acest joc, dar poate ne jucăm cu o prietenă mea. Ok. Atât a fost. Pa!